altceva decât să reprezentăm interesul cetățenilor și să vrem mai binele lor. Adică să plătească cât mai puțin și să știe pentru ce plătesc. Aș vrea să știu dacă dumneavoastră ați fost administrator în cadrul societății HEPU Media SRL între 12/10/2001 și 24/2/2004. Nu văd care e legătura. Ce problemă este 2001-2004? E o firmă al feciorul meu. Atunci nu eram la CSA, nu aveam nicio problemă. Bun, în continuare, dumneavoastră ați fost acționar în acea firmă, unde acum este acționar. Asta era întrebarea. Dacă recunoașteți faptul că fiul dumneavoastră este în continuare administratorul acestei societăți comerciale, HEPU Media SRL. Da. O societate care în momentul de față are ca și acționari pe Terra Invest Estilpen, o firmă de investiții care este de fapt un offshore, care mai are la rândul său, e acționar încă cu cel puțin 10 firme, unele care au inclusiv domeniul de activitate cu domeniul asigurărilor. Nu cred. Meu feciorul meu are 37 de ani, e major, dar nu cred că are așa ceva, nu. Bine, vă spun eu atunci. Centurion Industrie SRL, MCF Management Consultanță Financiară SRL, HEPU Media, Centru pentru Tehnologii și Informații Genius, MCF Agent de Asigurări, Apel Rent SRL, Despăgubiri Accidente Vătămări SRL, Financial Intelligence Service SRL. Și de unde aveți dumneavoastră să dea informații? Păi astea sunt de la Registrul Comerțului, oficial, oricine le poate cere informații. Nu să nu întreb și eu cu feciorul, dar nu cred. Eu nu cred așa ceva. În aceste condiții în care, până la urmă, dumneavoastră, mai mult decât faptul că aveți o relație de gradul 1 cu o persoană care ar trebui până la urmă să aceste, cum să le numesc eu, deci la declarația de avere și de interese, aceste lucruri trebuie să apară. Deci dumneavoastră, având prin fiul dumneavoastră un interes direct în piața de asigurări pe care o reglementați, aveți o problemă. Și aici ar putea să vă pun la dispoziție câteva sute de acte adiționale a firmei dumneavoastră, a fiului dumneavoastră, nu? Cu firma Uniasic. Știți de aceste contracte sau nu știți? Am spus, feciorul meu este major, de 37 de ani, are și o firmă și desfășoară activitatea în România. Ok. Deci vreau să vă spun că această audiere este publică, este înregistrată și poate să constituie și ca probă. Dumneavoastră știți mai bine drepturile și libertățile consacrate și dreptul de a vă apăra. Noi, ca și Comisie Parlamentară, suntem suverană să decidem ce vom face cu toate aceste, hai să spunem, mărturii pe care dumneavoastră le-ați depus și am să vă informăm ca atare. Da. Dacă domnul președinte mai are ceva de spus, deci acestea sunt lucruri pe care le pot pune la dispoziție și dumneavoastră și oricui e interesat. Sunt informații care sunt, eu zic, oficiale și nu cred că nimeni care dorește să afle adevărul și să știe exact despre modul în care sunt gestionați banii noștri și de ce anumite societăți poate sunt favorizate sau altele mai puțin favorizate, modul cum funcționează piața acesta. Domnule, dacă aveți cuvântul, dacă mai aveți ceva de adăugat. Nu, președinte, atât că regret că obiectul invitației noastre aici este unul și am fost, mă rog, cu totul alte probleme abordate. Nu înseamnă că nu are dreptul Comisia să le abordeze. Dar îmi pare rău că sunt luate în seamă informații, nu știu cum să le cataloghez, în piață, în București. Regret că domnul Burzău a găsit încă o dată prilejul, că a mai fost în mandatul precedent pus într-o astfel de situație, să, nici mai știu ce să spun. Îmi pare foarte rău. Am și o vârstă la care, cum să spun, și o anumită experiență în țara asta, la care, speram să nu fiu pus în astfel de situații. Dar dacă asta e, n-am ce să fac. Bun, un exercițiu de sinceritate atunci. Care este veniturile dumneavoastră pe lună? De sinceritate. Că dumneavoastră m-ați atacat faptul că mă preocupă pe mine problemele cetățenilor acestei aule și mă va ocupa și mandatul viitor și în celălalt mandat și că Dumnezeu îmi va da
sănătate și oamenii mă vor vota, mă va preocupa această problemă, indiferent dacă veți fi dumneavoastră sau altcineva. Eu vă adică, la mai multe mandate. Ideea este următoarea. Faptul că ne interesează ce se întâmplă cu banii cetățenilor și cu instituțiile care, până la urmă, sunt sub control parlamentar, este obligație legală. Faptul că anumite persoane vin și ridică anumite probleme, eu cred că faptul că le facem publice în cadrul unei subcomisii și în cadrul unei discuții, sau dacă dumneavoastră ne răspundeați la momentul respectiv, poate această discuție nu mai avea loc. Dar, categoric, nemulțumirea oamenilor circulă și eu cred că toate aceste lucruri trebuie spuse. Pentru că în momentul în care aș ști anumite lucruri și mi s-au dus la cunoștință și nu vi le-aș ridica, așa ar fi un semn de întrebare legat de activitatea și de persoana mea. Pentru că sunt o persoană integră și nu am de gând să ridic niciun fel de semn de întrebare și de îndoială. Cred că nu mai sunt alte probleme. Da? Poftim, nu? Eu am doar o scurtă întrebare. Vreau să vă întreb dacă, prin lege, societățile care se ocupă de asigurări sunt obligate să vă raporteze dosarele pe care nu le-au soluționat sau care se află în litigiu și dacă aveți o evidență continuă asupra acestor dosare. Pentru că, într-adevăr, cu toată lumea se adresează comisii, unii sunt informați, alții poate au alte motive. Dacă, prin lege, societățile respective sunt obligate să vă raporteze dosarele nesoluționate, dosarele care au rămas în litigiu și pe ce perioadă se face. Da sau nu? Noi am elaborat niște norme, chiar așa cum am prezentat mai înainte, în ceea ce privește aceste reclamații sau modul cum se înregistrează și cum se rezolvă la societăți. Deci ne preocupă, și vă spun la modul cel mai sincer că ne preocupă, nu știu la fel de mult ca pe dumneavoastră, dar este principala preocupare a noastră modul în care sunt rezolvate dosarele de daună de către societățile de asigurări. Avem chiar în analiză, poate în perioada următoare o să dăm publicității, o altă modalitate de a aborda problema RCA-ului. Pentru că aici este problema. Trebuie găsite formule astfel încât